Este păcat să te uiți la filme creștine? Și asta este o problemă, filme creștine. Totuși filmele sunt imaginații multe în filme, nu sunt realități. Îi spuneam astăzi, sau ieri, fiicei mele la Lucea, că stau aici nepoții mei din țară, Octavian și Miriam, că sunt aici, zic, poate, dacă e vorba de a viziona ceva, că era vorba de a viziona, o casetă din asta cu animalele din junglă, să vadă, asta pot, că acasă nu vizionează. Și, nu, eu nu concep în familie filme și așa mai departe. Chiar dacă sunt ele religioase. De la filmele religioase se ajunge la altceva. Eu nu zic că toate filmele sunt, că e istoria unei familii. Și poate fi ceva constructiv, dar de multe ori nu-i totul realitate, nu-i totul realitate. Deci eu, încă o dată, foarte mare, cine zice că are putere de discernere. Dar cum să ai putere de discernere, că nu știi încă ce vezi? Numai că ți-o spus unul și altul. Dar cât citesc eu Biblia, asta e întrebarea. Am eu timp pentru așa ceva? Dacă sunt la școală, sunt într-o familie mai mare, pe atâta activitate. Mai am timp pentru filme, să mă uit la filme? Deci, încă o dată, feriți-vă, răscumpărați vremea că zilele sunt rele. Nu luați deloc parte la lucrările neroditoare ale întunericului. Și întrebarea mare întotdeauna trebuie să fie asta. Domnul Iisus se uită la filmul ăsta. Păi El este în mine, Duhul Lui. Hristos în voi. Hristos ce face în momentul acela? S-ar uita și se uită și El? Sau îi spun deocamdată, uite, Doamne, Tu stai deoparte până mă uit. Și apoi, din nou, Te chem. Și atunci aș primi răspuns la problema mea, să știți. Dacă în multe acțiuni de ale noastre am pune așa problema, Doamne, Tu ești cu mine, că eu Te-am chemat. Tu ești de acord? Tu te uiți? Tu ești în această acțiune pe care eu o am? Și atunci aș primi răspuns la problema mea.